În anul 2004 am început să practic agricultura. Am fost învățat de mic și m-am specializat cu timpul. La început a fost mai greu. Am lucrat 100 de hectare de teren cu utilaje vechi și uzate. Dar din anul 2007-2008, cu ajutorul fondurilor europene, care mi-au acoperit 50% din valoarea totală a mașinilor și a utilajelor achiziționate, care au valorat peste 400.000 de euro, mi-am mărit profitul și confortul. Apoi, încet cu timpul, în anul 2012-2013, am ajuns să lucrez 500 de hectare de teren cu 5 tractoare, o combină și toată gama de utilaje după acestea. Ajutat de tatăl meu și de încă 2 angajați, producem mii de tone de cereale pe an. Începem primăvara de vreme, dar asta depinde de timp și prelucrăm solul ca acestea să ofere plantei creșterea și sănătatea de care ea are nevoie. După prelucrarea solului se efectuează însămânțarea, care este foarte important să aibă o precizie mare la densitate și adâncime. După creșterea plantei, fertilizarea și erbicidarea se efectuează chimic, dar niciun îngrășământ nu înlocuiește ploaia de vară. După toate acestea, culturile sunt sănătoase și se apropie de recoltare. După recoltare se începe iarăși de la capăt, în fiecare an la fel.